18 grade afară și nu plouă, dar e un vânt rece, băi frate, și pur și simplu ne-am încotoșmănit cu astea ale noastre, cu gecile de ploaie și cu hanoracele pe dedesubt, cu gluga trasă pe urechi, că bate un vânt rece. Da, și am zis hai să nu facem mari chestii, excursii nu știu unde astăzi, ci să ieșim să ne învârtim în jurul casei să vedem ce se vede. Și uite, am descoperit aici la niște brazi frumoși. Am crezut că e un parc, dar văd niște cruci acolo, s-ar putea să fie un cimitir. Mie îmi place să mă plimb prin cimitire, pentru că mă face să simt că să fiu bucuros că încă sunt viu, mai pe românește. Da, nu au trotuare și din păcate tot timpul trebuie să te uiți în spate când auzi un motor, că te vede șoferul, nu te vede șoferul neavând unde să stai pe trotuar. Ce să zic, uite, bloculețe, peste tot scrie apartman, deci sunt apartamente, bloculețe și multe case frumoase. Am trecut pe lângă niște case frumoase, probabil le vom filma la întoarcere. Molimogradane. Intrăm în cimitir. Da. Mulțumim, Doamne, că trăim și încă nu suntem sub piatră și până când vom ajunge să fim, să ne dai, Doamne, cât mai multe lucruri frumoase să trăim și să vedem. Niște brazi înalți. Altfel decât la austrieci, unde nu prea sunt copaci, ci doar cimitire foarte mici făcute. Și sunt morminte de astea mari, așa, uite-te. Au investit oamenii bănuți în, uite, întregii familii, acolo e o capelă. Eu am zis, dacă o fi să mor, aș vrea să fiu ars și pus într-o urnă mică și nu-mi trebuie mormânt de asta și să mă arunci așa în 4 văi. Da, deci am ajuns, se pare, la capătul acestei localități de nord al Troghirului. Poate este o ieșire în spate aici. Aoleo, cățelușule, nu mă speria, măi. pe balcon. E pe balcon. Da, deci am ajuns din cimitir într-o curte de om. Sper să putem ieși la o stradă undeva. Mama a pus un duloi ăștia de 20 de centimetri care să le păsească o vilă acolo în construcție. Da, și uite Rodi. Rodi, aproape octombrie și aceste Rodi. Deci Croația e totuși zonă mediteraneană. Astăzi este o zi mai vântoasă. Nu plouă, dar este vântul destul de puternic. Așa că am pornit pe jos să explorăm puțin localitatea Troghir. Am intrat mai pe străduțe mai lăturalnice, nu doar acolo în zona turistică. Și este ok, sunt curți de oameni cu tot felul de livezi, de măslin, smochin, astea un smochin uriaș. Și încolo cât vezi cu ochii sunt foarte mulți măslini. Și Rodi am văzut un pic mai în sus. Și e frumos. Mâine și poi mâine se anunță vreme foarte însorită, așa că o să le folosim pentru plajă. Azi ne vânturăm pe aici, prin localitate. Acolo în față se vede printre case arhipelagul Troghir, minunat, minunat. Localitatea Troghir, acolo jos, foarte frumos, foarte frumos. Măslin de-a dreapta aici, superb, măslin, sălcii,
Nu, nu. Wow, ce smochin uriaș. Și nu îngălbenesc frunzile, deci suntem totuși pe sfârșit de septembrie. Ar trebui frunzele să fie galbene dacă ar avea de gând. Uite, măsline, smochine căzute pe jos. Da, și-au făcut... Oh, arhipelag, uite, portul. Da, wow, super. Foarte frumos. Foarte frumos. Am fost ieri pe acolo cu barca și să mai mergem. Minunat. Carina, fetița mea, a născut cel de-al 7-lea copil, un băiat care se numește Titus. Sunt undeva între agonie și extaz. Îmi pare foarte bine că a venit acest copil, nepoțelul meu, dar pe de altă parte îmi fac și griji pentru Carina, să nu cumva să fie prea greu. Oricum mulțumesc lui Dumnezeu pentru toate darurile care ne le face zi de zi, așa că, ce să zic, departe de ei acolo, dar mergem în 3 zile. Noi dimineața la cafea de ani de zile avem obiceiul să vorbim, să filozofăm despre Dumnezeu și despre lume și viață. Așa am făcut și astăzi și filozofam despre atitudinea de a fi recunoscători totdeauna pentru locul în care ne aflăm în momentul respectiv și să nu tot tânjim după un alt loc mai bun, mai călduț, mai al nostru, mai ne al nostru. Deci, eu cred că atitudinea corectă este să simțim recunoștință și să o pronunțăm. Recunoștință și mulțumire și pentru locul în care ne aflăm acum. Așa că mulțumim, Doamne, că ne aflăm aici în Croația, în Trogir, într-un loc necunoscut nouă, de o parte munte, de o parte mare și este excelent. Măsline. Să nu uităm că Dumnezeu, după ce a dat potopul peste oameni, primul semn al faptului că s-a sfârșit potopul a fost o pasăre, un porumbel care s-a întors cu o frunză de măslin în cioc. Hai, bine să o luăm în sus pe strada asta. E bună geaca asta de ploaie că mă apără de vânt, de fapt. Nu e frig, dar bate vântul și îl simt așa pe la urechi. Așa că m-am pus gluga și e foarte bine. Bine și Dani acolo în urmă. Acum coborâm așa ușor spre mare și să vedem unde ne duc pașii, în ce direcție. Wow, ce veche mă ia sus. Ce mă împinge. Soarele acolo încearcă el să iasă din nord, dar nu reușește. O să-l așteptăm mâine. Să ne bucurăm de el, de căldura lui. Și după aceea acasă. Apare și Dan, agale, mergând agale, ușor, ușor spre mare. Pe o mică cărare. Vorbim în versuri. Intrăm în stufăriș ca să lăsăm mașina să treacă, pentru că nu au trotuare, asta e. Am coborât de acolo, de sus, de pe muntele ăla, de prin localitățile alea
Și am ajuns din nou pe malul apei. Bărcuțe. Azi noaptea a fost furtună, efectiv. A plouat de-a rupt. Acum s-a liniștit vremea. Încă mai e un pic de vânt, dar nu mai plouă. Aș fi vrut eu să văd cum a fost pe mare azi noapte, dar cine să iasă în furtuna aia? N-am ieșit, îți dai seama că n-am îndrăznit. Da, curioasă aș fi fost să văd cum arată marea furtunoasă. Ne mai plimbăm un pic pe aici, pe malul apei, poate mergem un pic pe partea cealaltă a insulei, că noi până acum am mers numai în direcția asta, în dreapta, acum să vedem în stânga ce ne ascunde insula asta. Ce surprize ne așteaptă și pe partea cealaltă a insulei. Dan a rămas acolo să vorbească cu ceva scafandri. Băieții ăia se pregătesc de scufundări. Cred că sunt nemți. Bura Line. Nu știu, ăsta e un vaporaș, nu știu, care merge pe aici, pe apă, nu știu, spre Split. De-a lungul insulei. Poate îl luăm și noi. No, uite câtă lume. Da, dacă tot n-avem ce face pe aici, că e răcoare, poate mergem cu el. Este programul, costă 7 euro. De aici, din Trogir până la Split. Suntem în Bura Line din Trogir spre Split. A plecat la 11:10. Să vedem în cât timp ajunge.
ce piticanie am venit. Când am plătit biletul, am crezut că urcăm pe altul, că era acoperit, în fața lui era unul mai mare. Și ne-a trecut prin ăla și ne-a băgat în ăsta. Pitic. Tu ai văzut? Șmecheria, când am plătit noi biletul, era ăla uriaș lung în fața lui. Și ne-a trecut și ăsta e jumate din ăla. Ți amintești? Îți amintești? Nu, în ăla am venit noi? Nu! Oh my God. Ne-a mințit! Ce păcăleală! Îți amintești că am trecut prin ăla mare și ne-a băgat în... Da, și dincolo, ne-a băgat în chichinața asta. Ne-a mințit. Acum vedem și noi cu ce am venit. Deci când am intrat pe puntea unui vapor atâta, dar în spatele lui era unul atâta. Și ne-a trecut prin ăla mare și ne-a urcat pe ăsta, mama mia. Acum vedem și noi ce piticanie. Noi am crezut că suntem pe dita mai vaporul. Așa am crezut. Că noi am plătit pentru celălalt. Ca să vezi șmecherie. Ce frumos e știrile. Ce frumos poate să fie. Split-ul, suntem în Split. Suntem în Split. Asta e principal, că am trecut marea și am ajuns în Split. Split înseamnă pe engleză în parte. Da? Da. Sau desparte. Split. Hai să vedem cum e. Pare frumos. E un pic altfel. Deja se simte un alt feeling. Troghirul e o comună mai mică. Da, da. Asta e mai mare. Să vedem dacă au plajă ăștia. Bine, azi nu-i zi de plajă, dar totuși așa să vedem. Acolo-i marea. Sunt feriboturi spre Grecia, spre Albania, spre Italia, spre Macedonia, spre ce ori mai fi ele, și acolo le vedem, Iadrolinia, niște vaporașe frumoase. Asta e o faleză frumoasă, nu? E o promenadă foarte generoasă, așa e. Foarte frumoasă. Cu multe terase, palmieri și lumea se plimbă așa și se relaxează. Alb, așa. Da, da. Asta e Split-ul. E frumos. Aici acolo scria, era și la ora 1. Vezi că ai mai multe buzunare. E, dar seamănă cu promenada de acolo, de pe insulele aia micuțe Trogir, unde sunt iahturile mari. Cea din Nița, din Cannes. Nița, din Cannes, din Spania, de acolo. Da, aici e un spectacol. Sunt niște fetițe.
lasă seara înapoi după el. A, nu știu, e o hârtie. Hai să ne facem poză cu corabia piraților. O fi pe undeva pe acolo. Pun acolo sus pe aia, știi? Deja se instalează. Da. Asta o să nu plece mai repede. Ora 1 este cel ce mai așteaptă. Deci o să fie goală. Aia de papă să fie acolo. Sunt 25 de minute. Păi avem Hai să destul. le mai filmăm. Plesni klub Split mažoretkinje Orkestar HRM-a imat ćemo warm-up uz Marinu Kuzmanić, a zadovoljstvo mi je najaviti jedinstveni početak utrke. Pridružit će nam se ekipa ekološkog društva Picigin Pačvice, jer je 100 godina Picigina u Splitu, a bit će to onda dobra sportska poruka koju šaljemo u svijet. Oni će baciti Picigin evo tu na rivi, onako nasuvo i mnogi drugi. U 18 sati je start utrke Race for the Cure. Ruta nije zahtjevna, ali je prekrasna. Ide se okreću šetači i vraćaju natrag na rivu. Trkači idu do Vile Dalmacije. Da, și noi suntem acolo, uite, de depărtare, aia, insula aia mare, Citovo și... Da, noi acolo suntem cazați, pe insula aia de acolo. Lijepa uspomena jer zato smo danas da damo podršku svima koji se bore sa bolešću. Večeras će doći mnogi oni. Să nu stăm totuși până la 4. Păi și ce să facem? Ne primim, uite, așa putem și noi pe bancă, mâncăm o înghețată, bem o cafea, cafe, de ce să ne grăbim? Ok. Eu zic așa, stăm până la baie prea, hai să stăm pe bancă asta. Admirăm peisajul. Uite câte curmale sunt în copaci. Foarte frumoase. Prin spate. Asta e o piață. Piața procurativă, parcă așa au spus, unde sunt terase. Și noi ieșim aici în orășel. Apar din nou străduțele astea înguste, ca și pe insula aia Trogir. Practic faleza e așa mai largă, mai deschisă. În rest, orașul e tot așa, îngust. Străduțe înguste, casele foarte apropiate. Buticuri. Să-i depășim. Tot felul de buticuri. Conoba Splitin. Scrie acolo la măgărușul, nu știu cum. Știi tu de ce măgăruș? A, uite-l pe măgăruș. Da. Și aici trece curticică. O să ieși eu prin apartament. Da? Wow, e super. O curte interioară. Oamenii merg acasă.
Da, foarte ciudat, așa, intrări în locuințe, așa, foarte ciudate. Ne plimbăm prin Split. Da, că am ajuns din nou la mare. Toate străduțele vin spre mare. Vapoarele cum intră în port acolo sunt superbe. Și na, te lasă să zbor cu gândul, oare unde ori merge, în Italia, în Grecia, la Creta. Trebuie să ne uităm să vedem cum putem să ajungem, de exemplu, în Grecia de aici cu feribotul. Urcăm la restaurant, poate bem o cafea. Wow, cum se vede de aici de sus toată marea. Și portul.
Foarte frumos. Acesta e restaurantul cu o terasă imensă. Da. Chiar a început ploaia, uite. A început ploaia și asta zic, că să stăm aici unde suntem protejați. Da, acum am intrat noi aici, pe terasă. Oh, ce super se vede de pe terasă, de jur împrejur marea. Efectiv, de jur împrejur. Oare unde se stă? Ce de bărcuțe sunt în partea aia, tu știi? Foarte multe. Ce super! Foarte frumos. Hai stăm aici așa. Hai să ne așezăm să bem o cafea. Cât timp așteptăm feribotul nostru să ne ducă înapoi. Începe ploaia și uite aici un vaporaj care tocmai ridică ancora. Eu pe ploaia asta m-aș ascunde undeva într-o casă, nu să o iau pe mare. Ei se duc, frate, acum scot cablurile și uite, este o fată acolo care le zice stânga-dreapta ca să nu se lovească de ăla roșu din față. Și ăsta de aici îi dă drumul la motor. Da, este steagul Angliei. Na, i-am mulțumit, a plecat. Da, curajoși. O fată și doi băieți. Bine, are barcă cu burtă de aia, cu cameră înăuntru, cu nu știu ce, dar totuși e haios. Deci London scrie pe el. London scrie, din Anglia. Hai să mergem puțin încolo așa și vedem ce mai este. Palmieri, foarte frumos. Wow, am descoperit aici o străduță. Oh, ce plină e. Oare unde duce? Ah, sunt așa suveniruri. Fii atent cum e pe sus. Palatul lui Diocletian, de care zicea Palatul. ChatGPT că ne recomandă să-l vedem. Aha. Este un palat. Palatul Diocletian. Diocletian? Da, așa zice. Aha. Palatul Diocletian. L-au transformat în bazar, practic. Al partea de sus a mai rămas așa autentică. Palatul lui Diocletian aici. Palatul lui Diocletian. Curțile interioare. Wow, uite unde stau ei acolo sus. Aoleu. Hai să urcăm pe treptele astea să vedem unde ajungem. Mamă, dar e măricel aici. Curți interioare peste curți interioare.
Oh, uite și acolo sus. Ce haioase sunt, mă! Aici urci pe o scăriță. Ce tare! Și o grădină, uite, sub lacăt. Asta e curtea palatului. Și acolo sunt spartanii. Where? You're putting these down. Bar, the bar. Oh, this is for the bar. Oh, drinks. Na, hai să mergem. Hai să mergem spre feribot. Da. Super! Gata, părăsim palatul. Hai și la lumină. Și acolo în față ne așteaptă feribotul. Da, asta e macheta orașului Split. De aici suntem noi acum, la Dionițian. Da. Unde e vaporul ăla? În partea aia. Ne întoarcem din nou cu feribotul în Trogir. N-a venit vaporașul nostru încă. Cu asta ar fi fost frumos să plecăm cu corabia asta.
Santa Maria. Frumos orășorul ăsta, Split. Acum îl lăsăm în urmă și mergem din nou pe insulița noastră. Cam asta a fost ziua noastră, o zi în Split. A venit barcuța noastră. Stai să o legi aici. Dă-te mai în spate, că aici o să fie. Leagă ancora. Cu barcuța asta ne întoarcem. Da, ne cântă de plecare. Ne luăm la revedere de la Split în ritm de muzică, în pas de dans. Oh, ce scară avem! Poși. Să mergem sus, Hai să mergem. Dar să nu stai acolo, e o țeavă undeva. Uite unde stă femeia cu verde acolo. Deja am urcat. Aoleu, câtă lume se urcă. Ne luăm la revedere de la Split. Ciao, ciao. Bye, bye, Split. Lasă musca în pace. Gata, am plecat. Părăsim Splitul și am plecat pe mare. Ne-am înfofolit bine cu gegile. Hei, s-mi-au legat de mână. Navigăm pe mare, marea cea mare.
Învață-ne, Doamne, smerenia, ca cu toate bunătățile pe care ni le dai Tu, să reușim să rămânem smeriți. Să reușim să rămânem smeriți și să nu ne fălim. Să nu vrem să-i zgâriem pe alții arătându-le: uite ce am eu și ce tu nu ai. Că știu că pe orice nivel există care sunt mai sus și care sunt mai jos decât omul. Dar smerenia, umilința, este cu adevărat atitudinea înțeleaptă, pentru că așa ne găsim locul nostru relativ acolo unde suntem și ne recunoaștem limitele. Și fiind smeriți, nu ne închidem urechile și inima pentru bunătăți mai mari din partea Ta, pentru adevăruri mai profunde din partea Ta, pe care ești pregătit să ni le dezvălui. Și adevărul este că atunci când nu sunt smerit, ochii mi se închid, urechile mi se închid, inima mi se închide, astfel încât nu mai pot să percep adevărul într-o profunzime mai adâncă, ci rămân undeva la suprafață. De aceea știu că atitudinea, singura atitudine corectă este smerenia. Ajută-mă, te rog, Doamne, să fiu smerit. Și atunci știu că ușile îmi vor fi deschise spre adevăruri și spre bunătăți din ce în ce mai mari. Mulțumesc frumos! Păsările, pescărușii zboară. Apără de vânt. Da, este vânt aici pe... Trebuie să ne punem glugile că e vânt. Dar asta e o zi frumoasă. Ne apropiem de insula da. Foarte frumos. Am avut o zi frumoasă.
două insule, între Split și Trogir. O oră pe apă. Asta e insula Trogir. Este o biserică cu un cimitir. Da, cimitir înseamnă că e biserică. Chiar pe malul mării. Da, ce chestie. Gata, intrăm, trecem pe sub podul ăsta care ne duce direct spre insula Trogir. Asta e autostrada, nu? Da. Da, ăla este drumul care urcă mașinile spre Trogir. Pe vapor. Ne întoarcem acasă după o călătorie foarte grea pe mare. Azi n-a fost o călătorie grea, ieri a fost pe furtună. Astăzi a fost călătorie de agrement. Am ajuns pe insulița noastră și mâine ne așteaptă plaja, pentru că se anunță o zi foarte însorită. Exact vis-a-vis de asta este, că mai amintesc, vis-a-vis, uite acolo sunt. Da. Cam asta a fost pe ziua de azi. Ne vedem mâine. Cum se vede în spate toate insulele, tot arhipelagul. Trage vaporul la mal. A ajuns pe insulă. Aici e curent, vezi ce curent e? Bura Line. Uite, vezi, Bura Line au și mai mari. Am mai multe feluri. Da, da. Au un fel de restaurant. Da, sunt mai multe vaporașe de astea. Gata, la ancorează, se aruncă ancora. Da. Aoleu, ce ieșire abruptă! Avem vaporașul doar pentru noi. Ce, că dacă faci o tură? Dacă număr de aici nimeni nu vă verifică și mai fac o tură. Paola, ce faci? Spania tale ca nu este organizată azi. Gata. Gata, am ajuns. Vezi că mai e un om în spate. Sunt la fel ca și tine. Te-ai imitat.
Am ajuns de unde am plecat. Suntem din nou la noi pe insulă. Hai să-mi facem poze cu ăsta. Cu ăsta am crezut noi că mergem. Ăsta am crezut noi că mergem, că prin ăsta urci în cel din spate, dar ăla e jumătate cât ăsta. Da, așa e. Da, a fost ok și ăla. Da. A fost frumos, O zi frumoasă, născută din întâmplare, că noi am trecut pe lângă ăsta așa... Da, am ieșit doar un pic să ne plimbăm așa prin... Uite un chioșc aici, hai să prin vedem, poate are un caș. sătucul ăsta. Da. Fiind vremea mai Am mâncat ceva întunecată. dimineața aici pe o bancă și încolo îl vedem pe ăsta cu lume multă în față. Zic, hai să mergem cu el. Da, Și uite ce zi efectiv. frumoasă a ieșit. Din întâmplare. Din întâmplare. Super. Acum hai spre casă.